Doamne Dumnezeu meu, știu că nici sunt vrednic, nici cuvios ca să intri sub acoperământul casei sufletul meu. Pentru că este pustie și s-au surpat toate și nu ai într-o mine loc cuvios ca să pleci capul. Și precum din înălțime pentru noi te-ai plecat, pleacă-te și acum smereniei mele. Și precum ai îngăduit de te-ai culcat în peștere și în iesle de vitoacelor, așa îngăduiește de intră și în iesle cuvântătorul meu suflet și în spurcatul meu trup. Și precum n-ai socotit a fi lucru nevrednic a intra și a cina împreună cu păcătoșii în casa lui Simon cel stricat, așa voiește a intra și în casa smiritul și stricatul și păcătosul meu suflet. Și precum n-ai lepădat predisfrânată cea păcătoasă ce era asemenea mie, care au venit și s-au atins de tine, așa te milostivești și spre mine păcătosul care viu și mă ating de tine. Și precum nu te-ai scârbit de spurcată e gură cea împuțită ce te-a sărutat, așa nu te scârbi nici de spurcată și mai necurată mea gură decât aceea, nici de buzele mele cele necurate și urâte și de limba mea cea cu totul necurată. Și să-mi fie carbonile preasfântul tău trup și al sângelui tău celui scump într-o sfințire, într-o luminare și într-o sănătate ticălosul sufletul și a trupul meu, într-o ușurare greutăților păcatelor mele celor multe, spre pază de toată lucrarea devolească și spre gonire și spre aprirea vicleanul și rău meu obicei, spre mărârea patimilor, spre pază poruncilor tale, spre dulgirea dumnezeiescul tău dar și spre unirea împărăției tale. Că nu, că acum nu aș fi fără de grijă viu către tine, Hristoase Dumnezeule, ci nădăjduindu-mă spre bunătatea ta cea nespusă și pentru ca să nu fiu depărtat într-o multă vreme de împărtășirea ta și să fiu prins de lupul cel înțelegător. Pentru aceasta mă rog ție, precum ești numai însuși Sfânt Stăpâne, sfințește sufletul și trupul, mintea și inima, mărântarele și pâncile, și mă înăiește peste tot și înrădăcinează frica ta într-o modularele mele și sfințirea ta o fă neluată de la mine și îmi fie mie ajutorul și folositorul, îndreptând în pace viața mea și învrednicindu-mă a sta de dreapta ta cu sfinții tăi pentru rugăciunile și îmblânzirile preacurate Maicii tale și a slujitorilor tăi celor fără de trupuri și a preacuratelor puteri și ale tuturor sfinților care din veci bine ți-a plăcut ție. Amin. Doamne, cel ce însuși ești curat și nestricăcios, care pentru nespusă milostivire a iubirii de oameni, ai luat toată firea noastră din curatele și ficioreștele sângeri, aceea ce te-a născut pre tine mai presus de fire cu venirea Dumnezeiescu Duh și cu bunăvoirea Tatălui celui de pură veșnic, Hristoase, Iisuse, înțelepciunea lui Dumnezeu și pacea și puterea. Cel ce a luat pe trupul tău patimile cele făcătoare de viață și mântuitoare, crucea, piroanele, sulița și moartea, amar în patimile cele trupești care îmi strică sufletul, cel ce cu îngroparea ta ai prădat împărăția iadului, îngroapă sfaturile mele cele viclene cu gânduri bune și risipește duhurile cele viclene, cel ce cu învierea ta cea de-a treia zi și de viață purtătoare a ridicat pre strămoșul cel căzut, ridică-mă și pri mine, cel ce m-am alunicat la păcat, puindu-mă înainte chipurile păcăinței, cel ce cu prea slăvită înălțarea ta ai îndumnezeit trupul care ai luat și le-ai cinstit pre dânsul cu șederea cea de dreaptă Tatălui, învrednicește-mă primul împărtășirea sfintelor tainelor tale, să dobândesc partea cea de dreaptă celor mântuiți, cel ce cu păgărirea mângâitorul Duhului tău ai făcut vase cinstite pre sfinții tăi ucenici, arată-mă și pri mine a fi lăcaș venirii lui cei ce vei iarăși să judici toată lumea cu dreptate. Binevoiește ca să te întâmpin și eu prin ori, pri tine judecător și făcătorul meu, împreună cu toți sfinții tăi, ca fără de sfârșit să te măresc și să te laud pri tine împreună cu părintele tău cel fără de început și cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Duhul tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Precum voi sta înainte înfricoșate și nefățarnicei tale judecății Hristoase Dumnezeule, luând întrebare și făcând răspuns de rele cele ce am lucrat eu, așa, astăzi mai înainte până ce va sosi ziua judecății mele, la Sfântul tău altar stând înainte ta și înainte înfricoșaților și sfinții tăi îngerii, fiind plecat de știință faptelor mele,
aduc înainte lucrurile mele cele rele și fără de lege, pându-le priveală și vădindu-le. Vezi, Doamne, smerenia mea și-mi iartă toate păcatele mele. Vezi că s-au mulțit mai mult decât pieri capul meu fără de legile mele. Că ce rău n-am lucrat, ce păcat n-am făcut și eu lucru rău n-am închipuit în sufletul meu. Că iată și cu faptele am făcut, disfrânare, predisfrânare, înălțare, trufie, batjocură, hulă, vorbă de șartă, înfierbântare de râs, vițenie, înfrânare gurii, mâncare fără de măsură, urăciune, pismă, iubire de argint, iubire de avuție, camătărie, iubire de sine, iubire de slavă, răpire, nedreptate, agonisire de rușine, râvnă, grăire împotrivă, fără de lege. Toate simțirile mele și toate mădulările m-am spurcat și le-am stricat și de nicio treabă le-am făcut casă de lucru cu tot făcându-mă diavolului. Și știu, Doamne, că fără de legile mele au căvârșit capul meu, ci este neasemănată mulțimea durerile tale și mila bunătății tale, cei fără de răutate este nespusă. Și nu este nici un păcat care virește viretatea de oameni. Pentru aceasta, prea minunate, împărate, Doamne, cel ce-și fără de răutate, fă minunate spre mine păcătosul mila ta. Arată-mi puterea bunătății tale, arată-mi tăria milosivirii tale ce îndurate și mă primește pe mine păcătosul cel ce mă întorc, primește-mă, precum ai primit pe desfrânatul, pe tălharul și pe desfrânata, primește-mă pe mine cel ce ți-am greșit peste măsură cu cuvântul, cu lucrul și cu pofta cea fără de treabă și cu gândul cel dubităcesc și precum ai primit pe cei ce au venit într-o al 11-lea ceas, care nimic vrednic n-au lucrat, așa mă primește și pe mine păcătosul că am greșit mult și m-am spurcat și am scârbit Duhul Tău cel Sfânt și am mâniat milosivirea Ta cea iubitoare de oameni, cu lucru, cu cuvântul și cu gândul, noaptea și ziua, de față și într-o ascuns, cu voie și fără de voie. Și știu că vei să pui înainte mea păcatele mele într-o ce chip precum le-am făcut eu. Și vei să te întreb cu mine de cele ce cu știință fără de tare am greșit. Și, Doamne, Doamne, nu cu judecata Ta cea dreaptă, nici cu urgia Ta să mă cerți pe mine, nici cu mânia Ta să mă pedepsești. Miluiește-mă, Doamne, că nu sunt numai neputincios, și zidirea Ta sunt eu, că Tu, Doamne, ai întărit peste mine frica Ta, iar eu am făcut pe clișug înainte Ta. Ți-un am greșit și te rog să nu intri la judecată cu robul Tău, că de vei căuta la fără de legile, Doamne, Doamne, cine va suferi? Că eu sunt adâncul păcatului și nu sunt vrednic nici în desolată căuta și a vedea mulțimea cerului. Pentru mulțimea păcatelor mele cără nu este număr. Că toate lucrurile rele și izvădirile și meșteșugurile diavolești și stricările și sălănicile, malachile, sădămile, măzărivirile, sfătuirile spre păcat, gâdilile și alte patimi nenumărate, n-au lipsit de la mine. Că cu ce fel de pătate nu m-am spurcat, cu ce rele nu m-am cuprins, tot păcatul am făcut, toată necurăția am băgat în sufletul meu. Netrebnic m-am făcut să-i Dumnezeu meu și oamenilor. Cine o ridica pe mine cel ce am căzut într-o atâtea păcate rele? Doamne, Dumnezeu meu, spre Tine am nădăjduit, de este mie nădejde de mântuire. De biruiește iubirea cea de oameni mulțime fără de legile mele, fie mie Mântuitorul, și după îndurările Tale și milele Tale, slăbește, lasă, iartă-mi toate câte am greșit ție, că s-au umplut de multe rele sufletul meu și nu este într-o mine nădejde de mântuire. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare milă Ta și să nu mă răsplătești mie după lucrurile mele, și nu mă judeci pe mine după faptele mele, ci întorcându-mă sprijinește. Izbăvește sufletul meu de răle cele ce au crescut în trânsul și de adauzele cele cumplite. Mântuiește-mă, Doamne, pentru mila Ta, că unde s-au mulțit păcatul să prisăsească darul Tău și să Te laud și să Te proslăvesc pe Tine totdeauna în toate zilele vieții mele, că Tu ești Dumnezeu cel ce se păcăiesc și Mântuitorul cel ce greșesc și să-i slavă înălțăm împreună cu Părintele Tău cel fără de început și cu Preasfântul și Bunul și de viață făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stăpâne, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, Cel ce însuși ai puterea ierta păcatele oamenilor, ca un bun și iubitor de oameni, treci cu vederea toate greșalele mele cele cu știința și cu neștiința și mă vrednicește fără de asândă a mă împărtăși cu dumnezeieștile și preaslăvitele și preacuratele și de viață făcătoarele tainele Tale, nu spre muncă, nici spre adăugirea păcatelor, ci spre curățirea și sfințirea și spre încredințarea vieții și împărăției ceva să fie, spre zidul și ajutorul și izbănirea celor protivnici, spre pierderea greșalilor mele celor multe, că Tu ești Dumnezeu mile și îndurările și iubire de oameni și Ți-i slavă înălțăm
împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Știu, Doamne, că cu nevrednicie mă împărtășesc spre curat trupul Tău și cu scump sângele Tău, și vinovat sunt, și asândă mie mănânc și beau, nesocotind trupul și sângele Tău al lui Hristos, Dumnezeu meu, și spre îndurările Tale îndrăznind viu către Tine cel ce ai zis, cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, într-o mine petrece și eu într-o dânsul. Deci milosivește, Doamne, și nu mă vădi prin mine păcătosul, și fă cu mine după mila Ta, și să-mi fie mie sfintele acestea spre tămăduire și curățire și luminare și pază și mântuire, și spre sfințirea sufletului și a trupului, spre gânirea toată înălucirea și a faptei celei rele și a lucrurilor diavolești, care se lucrează cu gândul între mădularele mele, spre îndrăznire și dragoste cea către Tine, spre îndreptare vieții și întărirea și adăugirea faptei bune și a săvârșirii, spre plinirea poruncilor și spre împărtășirea cu Sfântul Duh, spre călătorie la viață de veci, spre răspundere primit la județul Tău cel fricoșat, iar nu spre judecată sau spre osândă. Din spurcate buze, din scărnavă inimă, din necurată limbă, din suflet spurcat, primește rugăciunea Hristoase al meu și ne defăimându-mi cuvintele, nici obișnuințele, nici nerușinare, dă-mi cu îndrăzneală a grăi cele ce voiesc Hristoase al meu și mai vortos, nu și învață ce mi se cade a face și a grăi. Greșită mai mult decât desfrânată, care aflând unde locuiești, mir cumpărând, a venit cu îndrăzneală unge picioarele Tale a Stăpânului Hristos și Dumnezeu meu. Cum prea aceea noi le podată provistindu-se din inimă, nici de mine nu te scârbi cuvinte, și ale Tale picioare îmi dă mie și a ținea și a săruta, și cu izvor de lacrimi, ca cu niște mir de mult preț cu îndrăzneală le unge, spală-mă cu lacrimile mele, curățește cu dânsele cuvinte, iartă și greșale mele și îmi dă mie îndreptare, știi răutăților mulțime, știi și bobele mele și ranele mele vezi, dar și credința știi, și voința vezi, și suspinurile auzi. Nu se ascundă înainte Ta, Doamne, Dumnezeu meu, păcătorul meu și izbăvitorul meu, nici picătura de lacrimi, nici din picătura vreau parte. Cele încă nelucrate de mine le-au cunoscut ochii Tăi și în cartea Ta, și cele ce încă nu sunt lucrate, scrise la Tine se află. Vezi smirenia mea, vezi măstineala câte este și păcatele toate mi le iartă, Dumnezeu tuturor, ca cu inimă curată și cu înfricoșat gând și cu suflet umilit, să mă împărtășesc cu tainele Tale cele prea curate și prea sfinte, cu care se îndumneziește și se învieze tot cel ce mănâncă și bea cu inimă curată. Că Tu ai zis, Stăpânul meu, tot cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, într-o mine petrece și eu într-o dânsul. Adevărat este cu totul cuvântul Stăpânul și Dumnezeu meu, că cel ce se împărtășește cu darurile cele dumnezeiești și dumnezeitoare nu este singur, ci cu Tine, Hristoase al meu, cel ce ești din lumină cea cu 3 străluciri, care luminează lumea. Deci, ca să nu rămân singur, fără de Tine, dătătorul de viață, suflarea mea, viața mea, bucuria mea, mântuirea lumii, pentru aceasta m-am apropiat către Tine precum vezi, cu lacrimi și cu suflet umilit, rog-mă, ca să ia izbăvire de greșale mele și să mă împărtășesc, fără de osândă, cu tainele Tale cele dătătoare de viață și fără de prihană, ca să petreci, precum ai zis cu mine de 3 ori ticălosul, ca să nu mă răpească prin mine cu vicleșug înșelătorul, aflându-mă asivit de darul Tău și înșelându-mă să mă departeze de îndumnezeitoarele Tale cuvinte. Pentru aceasta caz și cu căldură stric către Tine, precum pe desfrânatul ai primit, și ca predesfrânatele că au venit la Tine, așa mă primește și mine desfrânatul și spurcatul milostivii, ca cu sufletul umilit acum viu la Tine. Știu, Mântuitore, că altul ca mine n-au greșit ei, nici au făcut faptele precum eu am făcut. Și aceasta iară știu că mărimea greșalilor și mulțimea păcatelor nu căvărșește îndelungă răbdarea cea multă Dumnezeu meu și iubirea de oameni ce înalte. Și prin cei ce cu căldură se păcăiesc, cu milă îndurere curățesc și luminezi, și lumine împreunezi, părtașii Dumnezeii Tale făcându-mi fără pismuire, și de lucruri înstrăinat, de gândurile îngerești și omenești, vorbești cu ei de multe ori ca cu niște prieteni ai Tăi adevărați. Acestea îndrăzneți mă fac, acestea îmi dau aripi, Hristoase al meu, ce nădăjduindu-mă spre facerile Tale de bine cele multe spre noi, bucurându-mă împreună și cu tremurându-mă, cu focul mă împărtășesc, iarbă fiind și străină minune.
răcorindu-mă nears, ca rugul de demult care ne-a prins ardea. Pentru aceasta, cu gând mulțumitor și cu mulțumitoare inimă, cu mulțumitoare mădulăria sufletului și a trupul meu, mă închin și te măresc și te slăvesc pe tine, Dumnezeu meu, că Cel ce ești binecuvântat, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, slăbește, lasă, iartă-mi toate greșalile mele câte ți-am greșit, ori cu cuvântul, ori cu lucrul, ori cu gândul, cu voie sau fără de voie, cu știință sau cu neștiință. Toate mele iartă ca un bun și de oameni iubitor. Și pentru rugăciunea precuratei Maicii tale și a slujitorilor tăi îngerii, și ca Sfinților puteri și a tuturor Sfinților, care bine ți-a plăcut să-i din veac. Bine voiește, ca fără de asândă să primesc sfântul și precurat trupul și scump sângele tău, spre tămăduirea sufletului și a trupului, și spre curățirea gândurilor mele celor rele, că a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu sunt îndestulat, stăpâne Doamne, ca să intre sub acoperământul sufletul meu, și de vreme ce, ca un iubitor de oameni, vii să vițuiești într mine, poruncește, cu cutizare să mă apropii, deschide ușile care le-ai zidit tu și intră cu iubire de oameni, precum ai zis, intră și vei lumina cugetul meu cel întunecat și crezi că vei face aceasta, că n-ai gândit prea desfrânată ceea ce au venit cu lacrimi la tine, nici ai lepădat pe vameșul care s-au păcăit, nici pe tălcarul care au cunoscut împărăția ta le-ai gonit, nici pe gănacul cel ce s-a păgit le-ai părăsit, ci pre toți care au venit la păcăință la tine, i-ai înrânduit în ceată prietenilor tăi. Cel ce însuși ești binecuvântat, totdeauna, acum și pură și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu meu, slăbește, lasă, milosivește și-mi iartă mie păcătoși și nevrednicul și netrebnicul robul tău, căderile în păcate și sfintenile și greșalile mele, câte ți-am greșit din tinerețele mele, până în ziua și în ceasul de acum. Ori cu știință, ori cu neștiință, cu cuvintele sau cu lucrurile, sau cu gândurile, sau cu cugetele, și cu izvădirile, și cu toate simțirile mele, și pentru rugăciunile ceea ce te-a născut pre tine fără de sămânță, a precuratei și pure Fecioarei Mariei Maicii tale, a ceea ce una este nădejde nerușinată și folositoare și mântuirea mea, învrednicește-mă fără de asântă să mă împărtășesc cu tainele tale cele precurate și nemuritoare, făcătoare de viață și fricoșate, spre iertarea păcatelor și spre viață de veci, spre sfințire, spre luminare, spre tărie, spre vindicare, spre sănătate sufletului și a trupului, spre pierzarea și pierderea de tot a cugetului și gândurilor mele celor rele, și a bișnuințelor și nălucirilor celor de noapte, a duhurilor celor vicleni și întunecate, ca ta este împărăția, putere și slava, cinstea și închinăciunea cu Tatăl și cu Duhul cel Sfânt, acum și pură și în vecii vecilor. Amin. Înaintea ușilor casei tale stau și nu mă depărtez de la gânduri rele, ci tu, Hristoase Dumnezeule, care ai îndreptat pe vameșul și a miluit pe cananianca și ai deschis tâlhalul ușile raiului, deschide-mă îndurările virii tale de oameni și mă primește pe mine cel ce viu și mă ating de tine ca predesfrânată și ca pe ceea ce curgea sânge, aceea tingându-se de marginea hainei tale preleste luată măduirea, și iară cealaltă, cuprinzând pe curatele tale picioare, a dobândit iertarea păcatelor, iar eu te călosul, cu totul întreg trupul tău cutizând a primi, să nu fiu ars, și mă primește ca și pe dânsule și mă luminează simțirile mele cele sufletești, arzând greșalilor păcatelor mele, pentru rugăciunile, ceea ce fără de sămânță te-ai născut pre tine, și a puterilor cerești, că bine ești cuvântat în vecii vecilor. Amin.